Să mi le trimiți și mie, bă, Da, da, toate pe YouTube. pe YouTube pula. Ce? Textă. Care pe YouTube ți? Păi uite pe forum, că le-am pus pe forum. Să spui fata? Are? Normal că mai trebuie să scrie aici. Hai, bă. Nu în ea, lângă. E acasă cineva? Hai, poți să bați. Că e din asta, bă, adevărată. Alo! Alo! Gata, bă! De ce? Aveam o cameră de Vrei și l-ați filmat adus aici? și am dat un efect de uscat de hulou, de pula mea, deci dacă te apropii de ea să făcea așa fac. Da, da, nu se face, se face ochi de pește, ți-o mărește. Și a venit unul și bătea așa, ne-a uitat și cum o că de aia zic. La în bafă, Hello! Și când am pus-o trebuie să pe... ieși să-l aduce aici, așa zic. Când am pus-o pe calculator s-a schimbat și tot pe peisajul. Nu așa o făță avea. Cai pe tine. Petre, zici că o veni la râme, la căutat râme, știi de... Uite cum arată. Mai dați să văd cum, ia, să vadă cum iasă fumul ăla. Ha. Nu mai ia să fum acum, că e cald. Mai dă-i una la Petra. Petre, răzbună-te. Ce? Nu te răzbuna, Petra. Pe cine să mă răzbuna? Unde știi? Tot am răzbun și eu. Tot așa. Nu mai departe. Da. Gata! Mă ruscă ea, pătrușcă. Păi jucați fără ei. Da, mă, că schimbă. Pula și șocă. Jucați fără ei!